ce l-a ucis, de fapt. Afecțiunea de care suferea Andrei Gheorghe, medicii i-au recomandat chiar operația. Familia lui Andrei Gheorghe a decis ca jurnalistul, găsit mort în vila sa din Tiperal în seară, să fie incinerat, iar ceremonia va avea loc sâmbătă dimineață, la ora 1200, la crematoriul Mandritan Bârzăti din București. Se pare că jurnalistul suferea de niște afecțiuni despre care nu i-au mulit. Acesta era luat în evident ca fiind cardiac, primea tratament medicamentos pentru afecțiunile sale, iar medicii luau în calcul inclusiv o intervenție chirurgicală. El nu a dezvăluit niciodată ce suferea de inimă. Pe trupul neînsufleitul lui Andrei Gheorghe nu au fost găsite urme de violență, au informat surse din cadrul anchetei, conform CanCan. Surse apropiate de fostul realizator Radio TV au dezvăluit ce medicii îi recomandaseră lui Andrei Gheorghe un regim strict de via. Prietenii jurnalistului susțin că, din pricina problemelor cu inima pe care le avea, realizatorul Radio TV luase decizia radical să renune la igări alcool. În special, renunarea la igări a fost cea mai grea.